Hai să facem un program recapitulare, un program care o să ne convertească greutatea. Dacă scriem 70 de kg, o să ne zică cât avem în libre. Și noi avem 155.555, vine schimbarea. Zanc. Uite, 200 de libre vine mai puțin. Hai să începem. Prima dată setăm o variabilă weight sau greutate, cum doriți voi, cu input de la utilizator. Bun, acum hai să setăm și măsura tot cu input de la utilizator și între ghilimele o să scriem în kilograme sau în libre, ca să știm în ce valoare, din ce valoare luăm și în ce valoare să convertim. Ok. Acum trebuie să începem să construim condiția. Și condiția o să sune cam așa. Dacă măsura e egală cu kilogram, atunci o să avem o variabilă conversie care o să fie egală cu măsura împărțit la 0,45. Văd că am pus ore aici, dar îi împărțit. Ok, acum facem conversia. De fapt am făcut conversia și acum să facem printul. Care printul o să printezi un string formatat. Ai greutatea de, punem acoladele, punem conversie și o să scriem libre. Mai întâi să punem asta de la format, toate că era mai bine dacă puneam întâi librele, dar nu-i târziu nici acum. Ok. Asta este una. Și în cazul în care nu se pune, dacă măsura nu este kilogram, o să punem else și în cazul în care este altceva în afară de kilogram, adică este liber, o să facem o conversie de weight ori 0,45. Și acum o să facem la fel un print cu tot un string formatat, ai greutatea de între acolat de conversii și după kilogram. Și așa ar trebui să ne iasă programul. Ia să vedem. Aici am făcut o greșeală, dar o să o vedeți imediat. Gândiți-vă până atunci ce greșeală e, poate vă dați seama înainte să o vedeți. Greșeala o să o vedeți chiar acum. O să o modific. La măsură upper am uitat să pun cele două paranteze și nu puteam să-mi dau seama ce-i greșit, dar mi-am dat seama până la urmă și le-am mai pus odată ca să vedeți și voi și acum să vedem cum merge programul. Ce greutate ai? 100 în kilograme sau în libri? Kilograme. Și ne arată programul, ai greutate de 222 de libre. Bam, o zi frumoasă!